Bună, dragilor! Sunt Aștar și vin astăzi în întâmpinarea voastră din nou cu vești bune. Tot ceea ce era planificat să se întâmple pe pământ se amplifică și se urgentează. De aceea vă spun cu mare bucurie că tot ceea ce așteptați bun în viața voastră va veni mai curând decât v-ați gândit. O parte din flota noastră este deja pe pământ și acționează de ceva timp cu foarte multă bucurie și cu foarte mult succes. Suntem lângă voi, deși foarte mulți dintre voi nu vă dați seama. Astăzi mi-am propus să vorbesc despre energiile lunii iulie, despre simptomele pe care le veți avea în această lună și despre a vă povesti cam ce s-ar putea să apară ca și simptome, ca și stări, ca și conflicte în viața voastră, pe care să le puteți înțelege, să le puteți aranja într-un mod frumos și pozitiv, benefic vouă și fiecăruia dintre voi. Această lună va fi o lună foarte intensă. Datorită faptului că lucrurile se mișcă foarte rapid, veți avea tot felul de stări. De la bucurie maximă până la depresie adâncă. De la stări de bine până la stări foarte proaste și uneori chiar însoțite de simptome destul de dure. În afară de greață, în afară de dureri de cap, vor apărea stări în care vă veți simți foarte deznădăjduiți. Veți simți cumva că pământul de sub picioarele voastre se clatină, dar se clatină într-un mod foarte dur. Este timpul să lăsați bagajele trecutului în urmă. Este timpul să învățați și să înțelegeți că fiecare stare pe care o aveți reprezintă o lecție care trebuie înțeleasă și care trebuie apoi lăsată la o parte, care va trebui să facă parte din bagajul pe care îl lăsați pe pământ în 3D pentru a urca apoi în 5D. Nu puteți urca împreună cu bagajele voastre. Nu aveți cum. De aceea apelul meu de astăzi este de a vă ruga să fiți foarte atenți la stările voastre. Să fiți foarte atenți cine, ce și cum vă apasă butoanele. Și să încercați să înțelegeți ce anume din voi opune rezistență. Aceasta este luna în care toate acele credințe limitative pe care le purtați de vieți, nu numai în viața asta, trebuie să eliberate. Ele vor fi eliberate numai dacă le conștientizați. Este suficient să conștientizați și să aveți intenția să eliberați aceste credințe limitative care, de fapt, constituie un bagaj foarte greu pe care îl duceți
de foarte multe vieți cu voi. Veți simți de asemenea că vi se ridică tensiunea și că totul este o mare nebunie în viața voastră, în sufletul vostru, în credințele voastre. Vă rog să vă relaxați, este de bine. Eliberați și vindecați lucruri. Îndrăzniți să simțiți chiar și stările care nu sunt din cele mai bune. Încă o dată vă spun, este luna eliberărilor, luna eliberărilor bagajelor grele. Asta o puteți face mult mai ușor, conștientizând și recunoscând față de voi ce bagaje v-au împiedicat în această viață să zburați. Ce anume v-a oprit? Ce anume din viața voastră nu merge? Ce anume din ceea ce doriți să se împlinească nu se împlinește și aveți blocaje? Aceste blocaje sunt în voi și trebuie întâi recunoscute, conștientizate și apoi eliberate. După această lună veți începe să fiți mult mai calmi, mult mai liniștiți și veți intra ușor, ușor într-o altă stare, veți avea alte percepții și veți reacționa diferit la ceea ce se întâmplă în viața voastră. Foarte mulți dintre voi își vor cunoaște ghizii. Foarte mulți dintre voi vor conștientiza anumite talente și anumite lucruri pe care până acum nu le aveau. Veți începe să știți care dintre voi sunt luptători și lucrează împreună cu noi. Care dintre voi sunt healer. Veți începe să vă simțiți talentele și veți dori să mergeți în acea direcție pentru a evolua, pentru a-i ajuta pe ceilalți și pentru a vă face ceea ce inima voastră cere și dorește de multe încarnări. Vin astăzi cu mesajul și cu rugămintea de a vă îndemna să îndrăzniți să visați. Visați la tot ceea ce vă doriți cu bucurie. Visați la viața pe care doriți să o aveți. Visând la ce este mai bun în viața voastră, de fapt construiți și binele comun. Lăsați deoparte piedicile și blocajele. Intrați într-un flow de energie în care visați, spurați, creați și aveți încrederea că acest flow
va merge direct către sursă și vă va ajuta să vă schimbați viața. Aveți mult mai multe călăuze și ajutoare decât omenirea a avut vreodată. Acum este momentul să îndrăzniți să visați. Nu uitați, este o lună mai grea, dar amintiți-vă cuvintele mele, amintiți-vă chemarea mea. Visați și totul va fi mai ușor. Încercați să creați visând și crezând că lucruri bune în viața voastră vor apare. Și vă va fi din ce în ce mai bine. Voi reveni cu noi informații tot în această lună, care va fi intensă, și vă rog, nu uitați, noi suntem alături de voi, suntem pe pământ lângă voi și sunteți ajutați așa cum nu ați fost niciodată până acum. Rămâneți cu bine!